رمضان ما شرفنا. Bună, dragilor! Bine v-am găsit în această mirifică zi de joi, 3 aprilie. Pentru că, da, vă dau întreg contextul. Și da, afară e ceva de vis. Și pentru că afară e ceva de vis, astăzi m-am decis să port un parfum care, în opinia mea, invocă primăvara, invocă feminitatea și vine de la casa Haifa Perfumes și se numește 36. Are numărul de cod 36 sau, mai exact, inspirația lor, reinterpretarea lor, mai corect spus, pentru Insolence de la Guerlain. Și da, am sticla veche, o să vă inserez o imagine pe undeva pe aici și da, pot spune că această reinterpretare a casei Haifa Perfumes cu numele său de cod 36 este extrem, dar extrem, și accentuez, de apropiată de acea ediția veche. Foarte fain, e genul acela de parfum de mamă, de zână bună, pudrat, hai să spun feminin, pudrat, dar are și partea aceea, nu știu, are izul acela dulce, care pe mine una mă duce cu gândul către niște bombonele cu aromă de violetă. Foarte fain. Neapărat mergeți să-l testați, sau dacă vă știți că pur și simplu adorați Insolence de la Guerlain, îl puteți comanda acum pe site-ul celor de la Haifa Perfumes, deoarece în sfârșit site-ul și-a reluat activitatea. Și da, voi ați văzut deja din titlu, astăzi am un unboxing și da, am emoții, deoarece o să vedeți când ajungem acolo, dar, spoiler, am o amică care adoră să spună spoiler în loc de spoiler, spoiler alert, lăsând gluma deoparte, dacă aveți acest parfum și anume Beirut de la Haifa Perfumes și-l adorați și-l iubiți la fel ca mine și-l venerați și așa mai departe, sau dacă știți că adorați ADN-ul, sau mai bine spus combinația dintre Devotion de la Dolce & Gabbana și Lira de la Xerjoff, doamnelor, fetelor, vorba aceea, nu mergeți încet, pur și simplu alergați. Alergați către cea mai apropiată insuliță Haifa Perfumes / magazin fizic. Momentan nu sunt pe site, însă vor fi în curând disponibile pe site și vorbesc aici despre uleiul Beirut. Da, m-ați auzit bine. Am aici, îmi pare rău că nu mai am cutia, îl am de vreo 2 zile, dacă nu mă înșel, și observați dentul care i l-am dat. Nu am vorbit de el la captura zilei pe grupul meu de Facebook Freak Family, deoarece am spus că cel mai bine mă exprim într-un video, da? Deci pur și simplu alergați și cumpărați-vă uleiul Beirut. Este izul acela citri gurmand, pentru mine aroma perfectă într-o zi de vară, iar ce m-a surprins în legătură cu acest ulei este faptul că în momentul în care îl aplic pe piele, îl duc foarte mult în zona Devotion de la Dolce & Gabbana, iar pe măsură ce se încălzește, pe măsură ce se contopește cu pielea mea, pur și simplu mă duce în zona Lira. 1000 din 10. 1000 din 10 pentru simplu fapt că este unul din, aș putea spune singurul, în momentul de față spun singurul, pentru că nu mi-amintesc alt ulei cu capacitatea aceasta, la modul că se simte și după ce te speli. Nu mă credeți pe cuvânt, mergeți și cumpărați-l din start, da? Deci dacă iubiți EDP-ul Beirut sau dacă iubiți zona aceasta Devotion Lira, vă trebuie uleiul Beirut. Atât vă spun, da? Mai mult nu. Și hai să începem. O să încep cu 2 variante în format clasic, da? Cum este de altfel și acesta. Bine, eu l-am în sticla mare de 100 de ml.
Dar am aici 50 de mililitri din reinterpretarea pentru Arabian Stonka, bineînțeles, Haifa Perfumes. Mi-am notat eu aici niște prețuri. Uleiul Beirut, nu mai știu, în jur de 170 de lei, dacă nu mă înșel. Pentru câți mililitri, doamne? 20, parcă, da, 20 de mililitri. Poate vi se părea ușor cam mult, 170 de lei, dar credeți-mă, este singurul ulei care se simte pe pielea mea și după ce mă spăl, da? Și știți foarte bine, nu am cod de afiliere cu Haifa, nu absolut nimic. E adevărat, am două parfumuri, vedeți imediat, în colaborare cu ei, dar ce-i corect, e corect, da? Bun, hai să vedem pe repede înainte. Este genul de clip cu primele impresii, unboxing și primele impresii. Voi reveni către ele. Sticla clasică de 50 de ml Haifa Perfumes și exact cum v-am spus, avem aici reinterpretarea lor pentru Arabian Stonka. Atomizorul este Arabian Stonka. Da, da. Udul acela dulceag, șofran, zahăr brun, trandafir, dar este genul acela de trandafir cu zahăr, cum îmi place mie să spun, adică nu e ceva care să mă deranjeze. Doamne Dumnezeule, deci nu cred. Știți că am reinterpretarea Hadlaj, reinterpretarea Pandora Scent. Dacă nu mă înșel, mi se pare că undeva printr-unul din dulapuri mai am ceva, mai am o parțială, cum se spune, din Arabian Stonka. Însă, de departe, varianta Haifa Perfumes este ce trebuie. Da, suna clișeu, dar nu știu cum să spun altfel. Udul de aici, acordul de ud de aici nu are subtonul acela fiind de tot medicinal, chestie care o apreciez din suflet. Și este, cum să spun eu, trandafirul este perfect echilibrat, este la egalitate cu acordul de zahăr brun de aici, da? Nu e nimic mai mult, nimic mai puțin, pur și simplu. Mai spun? 10 din 10? Nu mai spun. Mergeți și testați acest parfum doar dacă nu cunoașteți varianta originală. Dacă cunoașteți varianta originală, oricum în bara de descrieri, în caz că găsești ceva listat pe site, o să vă las linkurile. Dacă nu, exact cum v-am spus, cel mai apropiat magazin fizic Haifa Perfumes, iar pe măsură ce vor fi listate pe site o să vă țin la curent. Bun. Și pentru că sunt această iubitoare de parfumuri bold, opunătoare, impozante și așa mai departe, avem aici și reinterpretarea Haifa Perfumes pentru Side Effect. Da. Întâmplarea face să am și mai multe decanturi, mai multe mostre oficiale ale parfumurilor de la Initio. Vor urma câteva videoclipuri de tip versus între toate inspirațiile unui ADN și originalul. Dar până atunci, hai să vedem cum e Side Effect de la Haifa Perfumes. Aceeași sticlă clasică, standard, cum îmi place mie să spun, de 50 de mililitri. Și, da, deci nu știu, atomizoarele mi se par mult mai bune. Da, merge destul de mult în zona Side Effect, însă este acel Side Effect mai fin afumat, aș putea spune. Da, acum parcă pe măsură ce se dezvoltă, se apropie din ce în ce mai mult. Da, ai și partea aceea dulce, ai și izul acela fiind de tot oriental, pentru că inclusiv Side Effect OG are, pentru mine, pentru percepția mea, are un ușor acord Middle Eastern, dacă doriți. Chestie care se resimte și în reinterpretarea Haifa Perfumes.
ai și izul acela fiind de tot buzii și ai întregul acela vibe, dacă doriți, de club, de chestii sexy, ușor periculoase și așa mai departe, da? Zona aceea. Da. Da. Exact cum v-am spus. Am și OG-ul și în curând o să fac un videoclip de tip versus cu toate reinterpretările anumitor ADN-uri sau profiluri olfactive de la Initio. Și acum să trecem la creațiile originale, pentru că da, cei de la Haifa Perfumes nu se ocupă, între ghilimele, doar de parfumuri inspirate sau parfumuri tip clonă, ci au și foarte multe ADN-uri originale sau creații, cum se numesc ele. Și hai să încep cu ceva cu care am legătură și vorbesc aici despre Roxy. Avem aici varianta Eau de Parfum, EDP, iar aici varianta ulei. Și da, dacă vă uitați cu atenție și mai bine să desigilez eu ca să nu mai reflecte ring light-ul în folia cutiei, dacă vă uitați cu atenție la ambalajul Roxy, da? Vă seamănă cu ceva, nu-i așa? Vă seamănă cu Rojin. Pentru că, haideți întâi cu detaliile. Vine într-o cutie de carton, dar e genul acela de textură de catifea, dacă doriți. Movul acesta imperial, cum îmi place mie să spun. Vă arăt imediat și sticluța. Acum vi se pare și mai cunoscut, nu? Da. Am spus să mergem pe aceeași, aici aveți sigla Haifa Perfumes, am zis să mergem pe aceeași amprentă personală, bine, personală, mulțumită lui Coco de la Simțuri Ascuțite, și am modificat doar puțin mandala. Dar, Roxy este a doua colaborare a mea cu cei de la Haifa Perfumes, însă, mă simt emoționată și onorată totodată, deoarece Roxy este o creație, 50% eu, 50% domnul Haifa, o să-i spunem, da? Mai precis, CEO Haifa sau nasul din spatele Haifa Perfumes. Da, dacă Rojin Baiana este 100% eu, este creația mea proprie și personală, ei bine, la Roxy am făcut ceva împreună. Am colaborat eu împreună cu domnul Haifa. O să vă întrebați, ok, Rojin Baiana am înțeles, dar de unde și până unde Roxy? Long story short. Îmi cer scuze. Ei bine, eu am așa o slăbiciune către povestea, dacă doriți, povestea de dragoste celebră din istorie și anume Sultan Suleiman și Haseki Hürrem Sultan. Ei bine, în istorie, inclusiv în film, în cărți și așa mai departe, numele real al sultanei Hürrem, mai pe românește, era Roxelana. Da? Am spus, ok, nu pot face un parfum Roxelana, mi se părea too much. Dar pentru că am vrut neapărat ca această creație, acest parfum, pentru că da, are o poveste în spate, o să încerc să vă spun mult mai pe scurt, înseamnă ceva pentru mine, am spus ok, hai să alintăm Sultana Hürrem și să fie tot ceva în zona noastră, în limba română, cum s-ar spune, hai să-i spunem Roxy. Da? Deci, Roxy vine de la Roxelana, iar acest parfum reprezintă, hai să spunem, povestea unei femei care iubește din tot sufletul său, însă, în același timp, are acele șiretlicuri feminine, dacă doriți, da? Are anumite scheme, cum s-ar zice la mine în Colentina, știe să-și facă jocurile, dacă doriți, prin intermediul iubirii. Da? Atenție! Este cu și despre iubire Roxy. Bun,
Hai să vedem cum miroase. Și de ce mă umflă râsul? Pentru că eu am creat o parte din parfum, domnul Haifa și-a pus amprenta pe cealaltă jumătate, iar eu în momentul de față nu știu cum miroase, da? Nu știu cum s-au îmbinat toate chestiile în acest parfum. Hai să vedem împreună. Dar suna telefonul de Zor, că de ce nu? Pentru că da, îl am alături de mine, l-a încărcat. Bun, hai să vedem cum stă treaba cu Roxy. Același atomizor sănătos, cum îmi place mie să spun. Da. Roxy, exact cum v-am spus, este acea aromă feminină, este genul de parfum pe care l-aș duce cu siguranță în zona gourmand, cremoasă, cu fin de tot sub ton tropical. Este totodată fin lactonic, dar când spun fin lactonic, nu mergeți cu gândul către zona ADN-ului lui Blanche Bette sau This Is Her sau așa mai departe. Nu este atât de lactonic, însă se resimte destul de clar ceva lactonic aici. Este fin de tot fructat. Ceva ce mă duce cu gândul către fructe roșii, nu știu de ce, dar în momentul de față așa îmi dă la nas. În același timp, este, cum să spun eu, genul de aromă cremos pudrată, extrem, extrem de feminină, sexy totodată, dar fără să fie vulgară. Nu știu, în opinia mea e pur și simplu acel parfum de zi cu zi, parfum care nu ți impune un anume dress code, o anume situație specială sau așa mai departe. Însă, ținând cont că vorbim despre un parfum aparținând Haifa Perfumes, aveți mare grijă cu numărul de pulverizări. Da? Mare grijă. Mare grijă. Are și ceva fin de tot tropical, vă spuneam, și când spun fin de tot tropical, gândiți-vă la un acord de nucă de cocos, dar nu în zona, cum să spun eu, unei pina colada, nu în zona unei ape de cocos, ci mai degrabă gândiți-vă la un cocos fin de tot lactonic. Da? Lapte de cocos, nu știu dacă există, dacă nu există, îl preparăm noi acum. Și, ca de obicei, da? Ați observa cantitatea de ulei din acest parfum. De aceea spun, aveți mare grijă cu numărul de pulverizări. Are și vanilie, bineînțeles, că dacă mi-am pus și eu umărul la crearea sa, categoric are și vanilie. Are și vanilie, are și ceva santal. Are, exact cum vă spuneam, partea aceea fiind de tot pudrată, însă când vă spun parte pudrată, nu mergeți neapărat cu gândul către izul acela de pudră de make-up, ci mai degrabă mergeți cu gândul către un iris. Da? Dar, exact cum v-am spus, Roxy este parfumul care reprezintă o femeie puternică, o femeie care iubește, genul acela de femeie nărăvașă, cum îmi place mie să spun, care, cum să spun eu, este și fetiță, este și femeie, știe să-și impună punctul de vedere, știe să fie și girly, flirty, jucăușă și așa mai departe, dar, exact cum v-am spus, nu știu, feminitate la nivel maxim. Asta este Roxy, scurt pe 2. Nu l-aș vedea purtat de un bărbat. Dacă Roshin Baiana este oarecum unisex, Roxy sub nicio formă. Nu. Roxy este pur și simplu feminitate într-o sticlă. Și mi-am notat aici, este la același preț precum Roshin Baiana și anume 170 de lei. Dar la insulițele Haifa Parfums, și între timp voi deschide și uleiul Roxy, la magazinele lor fizice, din ce știu eu, cam tot timpul sunt anumite promoții, oferte și așa mai departe. Dar prețul său este de 170 de lei. Și trecem la uleiul Roxy, care da, vine în același ambalaj precum Beirut
Și da, vi se pare ușor cunoscut acest ambalaj, dar, hai să vedem, normal, ca de obicei, uleiul trebuie să, cum să spun eu, să păstreze aceeași rețetă, da? Aceleași note precum parfumul. Mie acum la prima testare, uleiul Roxy mi se pare oarecum mai gurmand decât EDP-ul. Categoric este același profil olfactiv, însă uleiul Roxy mi se pare, cel puțin acum pe pielea mea pentru o primă impresie, este aici ceva ce mă duce cu gândul către bezele de nucă de cocos. Da? Aerul acela dulceag cu cocos, dar în același timp pufos, aerat, da? Nu ceva care să te leșine sau așa mai departe. Da, deci nu știu. Știți că eu sunt fiartă pe uleiuri. Hai să încep cu începutul. Eu sunt fiartă pe uleiuri, ador să le port vara, deoarece, în opinia mea, un ulei parfumat vara se poartă. Da? Strict experiența mea proprie și personală. Vara, în contact cu lumina soarelui, cu căldura și așa mai departe, proiectează. Știu că multă lume susține că uleiurile nu proiectează. Încercați să le purtați vara și treaba se va schimba total. Și am reușit să-mi pun și pe buze, dar nu mai contează. Da, este aceeași zonă, este feminin, este romantic, dar jucăuș totodată, da? Din nou, genul acela de aromă de zi cu zi. De zi cu zi, dar care lasă o amintire olfactivă în urma ta, dacă doriți. Categoric, și nu pentru că am contribuit la crearea lor, dar ca arome sunt 100 din 10. 100 din 10, pur și simplu. Și uleiul la fel, uleiurile de fapt, uleiul Roxy știu sigur că este 170 de lei, Beirutul aproximativ 170 de lei, pe undeva pe acolo. Da? Ultimul, dar nu cel din urmă, avem aici un parfum periculos și o să înțelegeți imediat de ce. Deoarece vorbesc despre Escobar. Da, ați auzit bine. Aceasta este prezentarea. Stați o secundă să dăm jos folia să se vadă mult mai bine. Escobar, de data aceasta, din ce știu eu, din nou, este creație, este ADN, nu este inspirat de un alt parfum, dar este genul acela de aromă unisex. Dacă la Roxy EDP avem cutia cu textură de catifea mov regal, la Escobar cutia este cu textură de catifea neagră. Aici avem eticheta parfumului și hai să vedem sticla și mai ales cum miroase, pentru că nu mai am răbdare. Acest Escobar este strict creația domnului Haifa, da? Nu am nicio legătură cu acest parfum. Sticla este fix verdele meu preferat. Capacul acesta pe lux și opulență, cum îmi place mie să spun. Și observ aici că are și gravat Haifa Perfumes. Nu știu cât va surprinde camera. Da, nu vrea să pună zoom. Și capacul acesta, dacă l-ai scăpat pe degetul mic de la picior, ești pa. Nu știu, cred că are 600 de grame capacul acesta, deci este greu. Este metalic, greu, chiar foarte greu, dar trecem peste. Hai să vedem cum miroase Escobar. Același atomizor care e ce trebuie. Bun. La Escobar se schimbă situația la modul că gândiți-vă la o jachetă de piele, da, pur și simplu asta îmi vine acum în fața ochilor, o jachetă de piele neagră, moale, genul acela de material de calitate, ceva cardamom, dar cardamom pe steroizi, da? Doamne Dumnezeule! Bun.
Escobar este acel parfum, cel puțin acum pentru o primă pulverizare, pentru o primă impresie, cum să spun eu, dark, misterios, e genul acela, dacă Roxy este feminin 100%, nu știu, n-aș putea spune că Escobar este parfumul cu care l-aș vedea pe Sultan Suleiman, însă Escobar, pur și simplu, nu știu, adică cine s-a ocupat de acest parfum și de numele acesta, în speță domnul Haifa, tot respectul, pur și simplu exact așa miroase. Dacă este purtat de un bărbat, te face să te simți precum Escobar. Înainte și înainte de toate, eu am spus din start, este genul de aromă total unisex, însă, dacă sunteți doamne sau domnișoare și sunteți în zona genului de parfum, nu știu, biancolate sau dulcegării sau chestii flower power și așa mai departe, s-ar putea să vi se pară prea mult. Da? Are și ceva dulce aici. Dulce, dar nu, cum să spun eu, nu dulcele acela gurmand. Are o parte ambrată mai degrabă, iar undeva în fundal se resimte ceva ce mă duce vag de data aceasta, deci nu este ceva proeminent, este o adiere, este undeva într-o îndepărtare foarte mare, cum îmi place mie să spun. Ceva ce mă duce cu gândul fiind de tot către acordul de tămâie, dar nu știu. Dacă sunteți doamne sau domnișoare și vă regăsiți în alegerile mele, în topurile mele, în preferințele mele în legătură cu parfumurile din zona unisex, nu știu, parcă totuși nu vi l-aș recomanda blind, mergeți și testați acest parfum. Și încă ceva, încercați să testați parfumurile casei Haifa Perfumes direct pe piele. Da? Pentru că în decursul timpului am observat că pe blotter, pe hârtie, nu știu, cum s-ar spune, nu îi se face dreptate, da? Adică nu se redau acordurile, notele la fel de frumos ca pe piele. E o chestie care de fiecare dată am vrut să vă spun în ceea ce privește parfumurile de la Haifa. Testați-le direct pe piele. Doamne, nu știu. Parcă are și o fină adiere undeva din nou, într-o foarte mare depărtare și nu știu cum să spun ca să nu baneze YouTube, are o adiere de treaba aceasta, zic, dar din nou, undeva în foarte mare îndepărtare. Nu mergeți cu gândul către acel parfum de la acel brand condus de Bambi, da? Știți voi la ce mă refer. Nu. Escobar nu are legătură, iar în umila mea părere, Escobar, accentuez, nu are legătură cu acel parfum și dacă ar fi totuși să-l compar, chiar dacă nu împart ambele același ADN, același profil olfactiv, Escobar cu siguranță este peste. Este peste deoarece are altceva în el. Chiar dacă undeva în fundal, mă repet, se resimte izul acesta. Escobar are și pielea aceasta, are și acordul de cardamom, are și ceva fructat dulceag, mi-aș putea permite să spun, pentru că în momentul de față, nu știu, așa mă duce cu gândul. Gândiți-vă pur și simplu la o fuziune, sau mai bine spus, haideți să vă zugrăvesc imaginea care mi-o lasă acest parfum pentru o primă impresie. Port o geacă de piele, exact cum v-am spus în continuare, dar nu e ceva copleșitor. Da? Nu e genul acela de piele care să vină să-ți dea un pumn în față și așa mai departe. Nici pe departe. Este ca și cum am pe mine o geacă de piele, mi-am pulverizat un parfum cu și despre cardamom, parfum care, să spunem că nu are o proiecție tocmai bună, deoarece în momentul de față s-a mai estompat izul acela de cardamom și pur și simplu merg într-o locație selectă unde servesc un desert dulce fructat. În continuare e ceva aici dulce fructat. Dar nu
este, cum să spun eu, în momentul de față nu-l înclin nici către latura masculină, nici către latura feminină, este pur unisex și e genul acela de parfum pentru un bad boy sau o bad girl, da? Categoric, nu știu. Din nou, acestea sunt strict primele impresii. O să le iau la purtare deoarece am observat din parfumurile pe care le am eu de la Haifa și am în jur de 15, dacă nu mă înșel, parfumurile de la această casă nu necesită timpul acela de macerare, maturare, oxidare, îmbătrânire și așa mai departe. Ți-ai luat un parfum de la Haifa Perfumes? Da. L-ai deschis și îl folosești liniștit sau liniștită? Nu are nevoie de timp să stea pe dreapta. Bun. Atât pentru videoclipul de astăzi. Dacă le aveți și o să le iau pe aceste 3 minunății, de fapt, hai, toate, pentru că da, exact cum v-am spus, în sfârșit cei de la Haifa Perfumes au lansat pe piață și uleiuri parfumate. Credeți-mă că, de fapt nu mă credeți, merge să le testați, da? Cel puțin mă repet, uleiul Beirut, pentru că știu că am multe urmăritoare care adoră zona aceasta gurmandă a parfumeriei, dar împreună cu Roxy, deoarece și Roxy, exact cum v-am spus, pe partea de ulei, da, are o parte mult mai gurmandă față de EDP, dar nici EDP-ul nu este mai prejos, de altfel cum nici Escobar EDP. Dar chiar, nu știu dacă au și ulei la Escobar, pentru că dacă au și ulei, îmi trebuie. Bun. Exact cum am spus, atât pentru videoclipul de astăzi. Lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră dacă le-ați testat, dacă le aveți în secțiunea comentarii. V-am spus, momentan le puteți găsi strict la insulițele, la magazinele fizice Haifa Perfumes, urmând ca treptat să fie listat și pe site-ul lor, care de altfel este din nou funcțional. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față, vă îmbrățișez cu mare drag și până data viitoare vă doresc din suflet zile minunate și mega parfumate. V-am pupat! زبان ما شرفانه